Hei, salut, sunt și bine ați venit la un nou videoclip din Patch Club. Am încercat să filmez de 2 fucking ori și lumea mă enervează încă. Da. Dar hai să trecem la episod. Ține minte că am rămas aici așa la sală. Așa mi-aduc eu bine aminte. Și haideți să facem niște mușchi. Hai să-l ajutăm pe tipul acesta când ne zis help my friend. Și cred că asta face parte din poveste. Cred, nu știu. Cu plăcere. Așa. Da. Da, cred că asta face parte din poveste, că văd că vorbesc destul de mult cu tipul acesta. Hai să mai facem și noi aici așa niște mușchi. Bun, ne ducem și aici. Nu aici. Hai să facem și aici. Am vrut să mă duc altundeva. Bun, și am trecut și despre ce... Așa, am trecut și ziua. Suntem la ziua 3. Mergem la agility. Cel puțin cred că este agility. Da. Așa, ne ducem și aici. Așa, ne facem mușchi. Deoarece nu mai vorbesc, sunt destul de concentrat la joc, chiar dacă n-ar trebui să fiu. Parcă mă simt ca și cum n-aș filma, dar totuși filmez. Opa! Stați un pic. Așa, hai să ne ducem în oraș. Ah, ne-a apărut aici așa un nou loc. Hai să dăm 3 bănuți ca să ne ducem acolo. Am întâlnit aici așa cu un tip. Așa. Bă, oare să dau? Hai să încerc. Ne-am antrenat și noi de sol, hai să vedem dacă putem bate pe cineva. Cred că îl bat pe tipul acesta. Bă. Așa, stați. Am o problemă aici așa. Gata. Ok. Da, cu piciorul. Să ne batem. Doamne, de când am mai jucat jocul acesta, m-a trecut foarte mult timp. Deci, da. Vom continua. Am filmat 4 minute și cred că vom filma maxim 5 minute, pentru că timpul este foarte scurt pentru mine. Și de asta.
Hai deja să... Opa. 4%. Ne vom mai bate o dată. O să aici așa. Până vom termina lupta asta după, cred că voi încheia acest episod și mă mai voi apuca să mai filmez unul. Ceva genul. Și da, cineva îmi bate la ușă. Trebuie să-i spun să aștept un pic. Cred. Sau? M-a auzit? Habar n-am. Vai, mă, nu mai este așa. Dar vom vedea ce se întâmplă în episodul următor. Și da. Pa, pa. Nu vă uitați să apăsați butonul de like, am uitat să vă spun.